Arderile necontrolate de miriști i-ar putea lăsa pe agricultori fără subvenții. Pentru că suntem în plină campanie agricolă, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Podul Înalt atrage atenția proprietarilor de terenuri să nu lase nesupravegheat focul. 59 de incendii de vegetație uscată au fost stinse de angajații ISU numai în anul în curs. Fermierii care își lasă ogoarele pârloagă și decid să își curețe terenurile prin incendiere trebuie să știe că pot fi amendați dacă nu controlează focarul, cu sancțiuni cuprinse între 1.000 și 2.500 de lei. Protocolul încheiat între Agenția de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, Inspectoratul pentru Situații de Urgență și Garda de Mediu le poate da bătăi de cap agricultorilor. Mai precis, incendiatorii de terenuri din mediul rural riscă să se trezească cu subvențiile retrase dacă nu respectă legislația în vigoare. Reamintim că persoanele fizice sau juridice au obligația de a nu arde miriștile, stuful, tufărișul sau vegetația ierboasă fără acceptul autorităților pentru protecția mediului și fără informarea serviciilor publice comunitare pentru situații de urgență.